și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea noastră și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, bunăstare, Sfintelor Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Sfântă biserica aceasta, pentru cei ce credință cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, intră-ntrânsa Domnului să ne rugăm. Pentru prea fericitul Părintele nostru Daniel, pentru înalt prea Sfințitul Petru, pentru prea Sfințitul Antonie, pentru cinstita preoțime cea cu Hristos diaconime, pentru tot clerul și tot poporul Domnului să ne rugăm. Pentru binecredinciosul poporul mântă pretutindeni, pentru drumuitorii țării noastre, mai mari orașelor și satelor, pentru viitoare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu, Eugen și Mariana, care acum se lăbădesc unul cu altul, pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Pentru casele să dea lor fii spre moștirea Neamului și toate cele către mântuire, Domnului să ne rugăm. Pentru să ni se trimite lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântați ei de plină înțelegere și credință tare, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie păziți în viață și petrecere fără pricană, Domnului să ne rugăm. Ca Domnul Dumnezeu nostru să ne dăruiască lor nuntă cinstită și viață neîntinată, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necaz, bunia, primejdia și nevoia Domnului să ne rugăm. Apoi mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta curată, prea binecuvântată, mărinată pe noastră, pe Dumnezeu răspătoare și pururea Fecioară Maria, cu sminții Său pomniți, pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ți iese cu mine toată slava, cinstea și înălțimea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduci într-o unire, ai pus dragoste legătură neîntreruptă, Cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai arătat pe ei moștenitor făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe rubii tăi acești neluge, și Mariana, avățându-i pe tine și pe tot cu bun, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu și ție slavă ția, Tatăl și Fiul și Sfântul, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Capetele noastre, Domnului, să ne dăm! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și înălțimea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se lăudește Domnul Dumnezeu, cu roaba lui Dumnezeu, Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se lăudește Domnul Dumnezeu, cu roaba lui Dumnezeu, Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Dumnezeu, Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, picioarele. Dar peste grea. Nu este grea. S-a întâmplat pe grea. Și la plăbuie s-o folosește. Dar nu mă ajută. Dar mă și când s-a prins în mare ce ea. Nu mi-a plăbuit, este mai mare. Dânsul a pocnit râsul. Din tot pocnește râsul. Da, după râsul. După râsul. Nu-i târziu. Nu-i de joacă, asta e ideea. Se lăbădește roaba lui Dumnezeu Mariană, Domnul Dumnezeu Eugen, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se lăbădește roaba lui Dumnezeu Mariană, Domnul Dumnezeu Eugen, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Dumnezeu Maria, dacă nu Dumnezeu Eugen, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.
și pe aceea peste noi. Dă-i Domnul. De acolo la Doamna, complică. Domnului să ne rugăm! Doamne Dumnezeul nostru, care împreună cu Suga Patriarhului Avram, călătorii cu Mesopotamia, trebuie să lăbădească femeia stăpânului său Isaac în mijlocirea scoatului de apă, ei descoperit să lăbădească pe Rebecca, însuterea cuvintează, văd la robilor tăi, Eugen și Mariana, și întâlnește cuvântul ce și-au dat, unește pe ei cu Sfânta Unire cea de la tine, că tu din început ai zis parte bărbătească și femeiască de la tine să însuțești bărbatul femei spre ajutor și spre dăinturile neamului vreste. Însuți, da, Stăpâne, Dumnezeu nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și văzărința ta peste rugii tăi, părinții noștri, cei aleși, ai tăi din neamul neam, caută spre locul tău, Iurge, spre roaba ta, Mariana, și întărește rugurna lor în credință și în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, ai arătat cu ziceară cu tine să se întărească toate. Prin el ți-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin el s-a preamunit Daniel în țara Babilonului, prin el ți-a arătat adevărul ta mare, prin el Părintele nostru cel celest s-a îndurat spre Fiul cel risipitor, când a zis, dați-ne în dreapta lui și junghi vițelul cel gras mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a transformat pe Moise Marea Roșie, deci prin cuvântul tău ce adevărat, cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat. Și dreapta rugurilor tăi să se binecuvinteze cu cuvântul tău cel puternic și cu bratul tău cel înalt. Însă, dar și acum Stăpâne, binecuvintează această punere a inimilor, binecuvintează și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieții lor. Că tu ești cel ce pentru tăi simțești toate, că sunt pe slavă să mă înțelegat, Fiul și Sfântul Dumnezeu. Acum și curgea și vecii vecilor. Minuiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mina ta rugăm-ne ție, auzi-ne și ne minuiește. Daniel, pentru Nat, preasfințitul Petru, preasfințitul Antonie, pentru toți frații noștri, cei întru Hristos. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru binecredinciosul poporul de pretutindeni, pentru cărmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, pentru viitoarele Hristos oaste, pentru sănătate și mântuirea lor. Doamne, umbrește, Doamne, umbrește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru robii Dumnezeu Eugen și Mariana, care s-au lăbădit un cu altul pentru sănătate și mântuirea lor. Umbrește, Doamne, umbrește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru toți dumnezeitorii creștini care se de față la săvârșirea acestei sfinte slujbe pentru sănătate și mântuirea lor. De oameni, Dumnezeu, ești slavă nață, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Fericii toți cei ce suntem de Domnul, care umblă căile Lui, rodul muncii mâinilor tale ne-a mâncat, fericit ești, bine-ți va fi, femeia ta ca o fie roditoare la turnă casei tale, fii ca niște măstare, tinere de măslin împrejurul mesei tale. Iată așa se va binecuvânta omul, ceea ce se teme de Domnul. Te va binecuvânta Domnul din Sion și vei vedea bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții tale. Și vei vedea pe fiii fiilor tăi pace peste Israel. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm, pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm, pentru pace
toți, toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm, pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Pentru prea fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru înalt prea Sfințitul Petru, Arhiepiscop al Chișinăului, Metropolit al Basarabiei și Exarh al Plaiurilor, pentru prea Sfințitul Antonie de Urhei, Episcop Icar al Arhiepiscopiei Chișinăului, pentru cinstita preoțime cea întru Hristos Diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Pentru binecredinciosul popor român, de pretutindeni, pentru cărmuitorii țării noastre, mai mari orașelor și ai satelor, pentru iubitoare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu, Eugen și Mariana, care nu se soțesc unul cu altul, prin taina nunții, pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceea din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dea lor viață cumpătată și naștere de prunci buni spre folos, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să veselească ei la vederea fiilor și a fiicilor lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci, bun prin purtare, fără de plicare în viață, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dăruiască lor și nouă toate cerurile către mântuire, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fiți băviți ei și noi de tunecaz, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, amărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim, pe noi înșine și unipeață și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Slava, cinstea și chinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel preacurat și zditorile a toată făptura, care din iubirea Ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam o femeie și ai binecuvântat pe dânsii și ai zis, creșteți și vă mulțiți și stăpâniți pământul, și pe amândoi ai arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa unul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele sale și l-ai făcut tatăl multe neamuri, cel ce ai dorit pe Isaac, Rebecca și ai binecuvântat nașterea ei, care ai sfințit pe Iacov, Rahela și întrânsul ai arătat 12 patriarhi, cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineta și le-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manasa, cel care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta, le-ai dat lor prunci pe înainte mergătorului, cel ce din rădăcina lui Iesei, după trup, ai crescut pe pururea Fecioară și dintrânsa, te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului Vlesc, care pentru negrăitul tău dar, dar și multă bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea cea din prunci pe întrânsa. Însus, dar, iubitorile de oameni, stăpâne prea sfinte, primește rugăciunea noastră, nu protejește cum acolo și aici, mii de față, cu ajutorul tău cel de văzut, binecuvintează nunta aceasta, dărubilor tăi acestora, Eugen și Marian, viață cu Paști, lungime de zile, înțelepciune, dragoste, unia către altul, unire într-o legătură a păcii, dar de prunci, seminție, viață de rugată, cu luna cea de veșnicită a mâinii. Îmi redicește pe deși aș vedea pe fii, fiilor lor, păzește viața nevântuită și le dă lor din Roma cea de sus din pe jurul pământului. Umple casele lor de grâu, de vin, de untele și de bagă bunătate, ca să dea și celor lipsiți și dăruiește celor ce sunt împreună cu deși toate cea de pentru mântuire. Pe Dumnezeu milostiv și curat și tot pe oameni și de slavă lăsat, împreună și cel început al tău, Părinte, și prea sfânt bun viață pentru tot, acum și pururea și în vecii vecilor.
Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Sfințitorul Nunții cele tainice și preacurate, Legiuitorul Nunții cele trupești, Păzitorul nestricăciunii și Chivernisitorul cel bun al celor tăluiță vieții. Însu stăpâne, cel ce din început ai zis pe om și l-ai pus pe dânsul ca pe un stăpân al făpturii și ai zis, nu este bine să fie omul singur pe pământ, să-i face noi ajutor din dânsul. Și nu una din oasele lui ei zidit pe mine, pe care văzut-o Adam a zis, iată cum os din oasele mele și trup din trupul meu, aceasta se va numi femeie, căci din bărbatul său s-a luat ea, pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa, vor fi amândoi un trup și pe care Dumnezeu a unit omul să nu-i despartă. Și de acum înainte, Stăpâne, Doamne Dumnezeu nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi aceștia, Eugen și Mariana, dă roabei Tale acestea să se plece în toate bărbatului Său și robului Tău acestea să fie cap femei sale ca să viețuiască după voia Ta. Binecuvântează-i pe Tine și Doamne Dumnezeu nostru pe cum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvântează-i pe Tine și Doamne Dumnezeu nostru pe cum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează-mă și Doamne Dumnezeu nostru cum ai binecuvântat pe Iacob și pe toți patriarhii. Binecuvintează-mă și Doamne Dumnezeu nostru cum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează-mă și Doamne Dumnezeu nostru cum ai binecuvântat pe Moise și pe Semfora. Binecuvintează-mă și Doamne Dumnezeu nostru cum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvintează-mă și Doamne Dumnezeu nostru cum ai binecuvântat pe Zaharie și pe Elisabeta. Păzește-ne și Doamne Dumnezeu nostru cum ai păzit pe noi curabii. Păzește-ne și Doamne Dumnezeu nostru cum ai păzit pe Ioan în vântecele chipului. Păzește-ne și Doamne Dumnezeu nostru cum ai păzit de foc pe Sfinții Trei Tine, fericitele lor ouă din cer. Și să vină peste și bucuria cea pe care a avut-o fericită Elena când a face Sfinta Cruce. Adu-ți aminte de Dânsii, Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-ai adus aminte de Ierob, de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte de Dânsii, Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-ai adus aminte de Sfinții Tăi, 40 de mucenici din mițile lor cu unul din cer. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de părinții lor care i-au crescut și au crescut, care i-au născut și au crescut pentru că rugăciunile părinților întărește veliile casei copiilor. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de robii Tăi, Octavian și Stela, nașilor, de nutași, și de tot ceea ce s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de robul Tău, Marii Iugen și de roaba Ta, Mariana, și binecuvintează pe veci. Dă-le lor roadă plântecele, cruci bun și bună înțelegere, sufletească și trupească. Înalță pe deși ca cerul Libanul, ca o vie odrăsită. Dă-le lor roadele pământului, ca toată îndesularea lui, să spărească spre tot lucru bun și binevăcuție, să vadă pe fiii fiilor lor ca niște plădițe tineri de păstin, împrejurul mesei lor și îndepărcând înaintea Ta, să strălucească ca luminători pe cer, în Tine, Domnul nostru, care se vine puterea, slava, cinstea și minăciunea, împreună și cel conceptat o Părinte, prea Sfântul, bun viață, Domnul, acum și cumurea și vecii vecilor. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a făcut slavă Tale, să nu fie omul singur pe pământ, însuți, acum Stăpâne, întinde mâna Ta din Sfântul Tău locaș și unește pe locul Tău Eugen. Cu roaba Ta, Maria. Pentru că de către Tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește pe deși într-un gând, coronează într-un trup, dăruiește lor roagă bunte și dobândire de cruci buni. Ca Ta este stăpânirea și Ta este părăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și bunurile și în vecii vecilor. Secundă Domnului Dumnezeu, Eugen, cu roaba lui Dumnezeu Mariana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Secundă Domnului Dumnezeu, Eugen, cu roaba lui Dumnezeu Mariana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Secundă Domnului Dumnezeu, Eugen, cu roaba lui Dumnezeu Mariana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.
Secundă roadă lui Dumnezeu Mariană, cu robul lui Dumnezeu Eugen, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Secundă roadă lui Dumnezeu Mariană, cu robul Dumnezeu Eugen, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-a umplut până sus.
Apoi le-a zis, scoateți și aduceți lumnul și ei au adus. Și când lumnul nu a gustat, apoi care se puse în vin și nu știau de unde este, dar slujitorii care spuse în sărapa și i-au strigat, nu, nu pe mine și i-a spus, orice om pune întâi vinul cel bun și când am băut bine, pune pe cel mai slab. Dar în vinul cel bun până acum, acest început al vinului l-a făcut Iisus în Cana Galilei. S-a dat slava sa și au crezut în frânsul ucenicii săi. Să zicem toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem, Doamne, Doamne, Stăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește. Ește, miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, pe mare mina ta, rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pace, sănătate, și paza robilor tăi, Eugen și Mariana, care se însoțesc unul cu altul prin taina nunții, pentru ca să le sete lor toată greșeala cea de voie, cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru robii tăi, Octavian, și stela nașilor, pentru poporul care este înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătate, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne! Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălță, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, Dumnezeul nostru, care în purtarea ta de grijă, cea de mântuire, ai binevoit în Cana Galilei, arăta nuntă cinstită, prin venirea ta însuși acum pe robii tăi aceștia, Eugen și Mariana, pe care binevoit ai soții unul cu altul, păzești în pace și bună înțelegere, arată nota lor cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără pricană, învredicește pe deși să ajungă bătrâneți fericite cu inima curată prin poruncile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care mânește și mântuiește, ție slavă, înălță, împreună și cel fără început al Tău, Părinte, și prea sfânt, bun viață, Mântuitorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată de săvârșită, sfântă, pace și fără de păcat la Domnul să cerem. Înger de pace, credincios, îndreptător, zidător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, la Domnul să cerem. Cerem mureșnicul în sufletelor noastre și pace în la Domnul să cerem. Cealaltă vremea vieții noastre, pace și bucăința o săvârșit, la Domnul să cerem. Să și creștuneți vieții noastre, fără durere necântată, pace, răspuns cu la înfrânușoarea de gata lui Hristos să cerem. Unirea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerem pe noi înșine și în viață și toată viața noastră pe Hristos Dumnezeu să o dă. Și ne vrednicește pe noi, Stăpâne, cu drăzdire, fără de un sânt să putezăm a te chema pe tine Dumnezeul cel ceresc, Tată și a zice, Tatăl nostru, care ești din cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Ca Ta este împărăția, putere și slavă a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Domnului să ne dăm! Capetele voastre, Domnului, să le plecați!
Dumnezeule, Cel ce toate le-ai făcut cu puterea ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu una Dumnezeu de tine. Și acest pahar de uște pe care le-ai dat celor ce se însoțesc prin unirea nunții, binecuvintează binecuvântare de bunicească. S-a binecuvântat numele Tău, s-a preastăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi lua, pe care mântuirii voi lua și numele Domnului voi lua. Aleluia, aleluia, aleluia. Tămâința Răcemției Hristoase, Dumnezeule, pentru mirosul de la mireasă, bunicească, pe care prin o jertfă cea mai frumoasă de cer, să zic în ocală, prea Sfântului să vorbim. Așa, mâinile în față, așa ca la dansul lebe. Hai, cu toți, facem o coră. Să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Așa, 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 să o urmă și mână așa. Și tu, mireasă, mărită, să fii ca sară, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rachela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind vărânduielile legii, ca așa bine voi Dumnezeu. Amin. Așa, cu urmă și mână așa. Iată, fiilor, cum nicește, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce,
ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la pământ curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită și că nu vă veți abate de la datoriile voastre, nici unul, nici altul, umblând și urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Domnului să ne rugăm! Doamne Dumnezeul nostru, care vin în Cana Galilei și nunta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează pe robii tăi aceștia, Eugen și Mariana, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin luminile anunții, binecuvintează întrările și ieșirile lor, mulțește cu bunătăți viața lor, primește bunurile lor împărăția ta, păzind curați fără prihană și neasupriți în vecii vecilor. Pace tuturor! Și de o ființă și începătoare de viață, Dumnezeu de o împărăție, să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea vouă viață de rugată, naștere de prunci buni, spor în viață și credință, să vă umple pe voi din toate bunătățile cele pământești, să vă vrednicească de dezvătarea bunătăților celor făgăduite. Pentru căciunile prea sfinte, Născătoare Dumnezeu, și ale tuturor sfinților, acum și pururea și slavă ție, Hristoasă, Dumnezeu, nădejdea voastră, slavă ție!